Noi am ales să trăim viața prin munți. Dar ceea ce avem să vă arătăm astăzi, ceea ce vrem să vă povestim, este mai mult decât o simplă drumeție. Este o trăire reală despre un suflet mic care ne-a schimbat percepția asupra loialității. Totul a început la poalele muntelui, la mănăstirea pietroasa din Borșa. Acolo am întâlnit-o pe Iris, o cățelușă care a decis că drumul nostru e și drumul ei. De la umbra pădurii, prin urcări sălbatice pe nemarcat la stația meteo, până pe creasta principală, Iris ne-a fost busola printre vârfurile Piatra Albă și Grohotul. O călătorie cu privirea fixată pe uriașii Buhăiescu Mare și Pietrosul Rotnei. Astăzi, muntele nu se urcă doar cu picioarele, ci cu inima. Ce ne facem acum? De ce ne facem? Tot drumul a venit cu noi și ai dat în mașină, iubire. Bună dimineața și bine v-am regăsit la un nou episod de vlog. Bună. Bună dimineața și din partea mea. Zi-mi, iubire, unde suntem când am întrerupt? Suntem la mănăstirea Borșa. Și în spatele tău este? Pietrosul Rotnei, marele. Mamă, dar cum se vede. De data asta îl vedem. Da. În august, când am fost, era în ceață, dar de data asta îl vedem cu zăpadă, nu cu ceață. Da, băi, dar ce fain se vede. Da. Da, deci astăzi, dragilor, vă spun în mare așa itinerariu. Plecăm de la mănăstirea Borșa, pe piciorul Moșului. După aia facem traseul nemarcat, pentru că este traseul de iarnă, care urcă către vârful Piatra Albă, vârful Grohotu și implicit pe vârful Pietrosul Rotnei. O să fie un traseu de 8-10 ore astăzi. Diferență destul de măricică de nivel. A început să bată și clopotele. Așa că îi dăm bătaie, nu, iubire? Da, cum bat clopotele, îi dăm și noi bătaie. Exact. Chiar acum vorbeam cu Ionela că ne-am interesat cu două doamne foarte drăguțe, care au zis că ele au urcat foarte multe ori pe iarna și asta nu-i risc nimic, numai că este elevația mai mare. Deci față de traseul pe care l-am făcut data trecută pe scara, 1600, și aici avem 1400. Wow, ce frumos se vede! Stai, scuze că... Dar wow. Ce frumos se vede așa cu copacii ăștia. Uitați, dragilor, ce băi, mie vine să plâng. Deci de fiecare dată când vin pe Pietros are așa o energie și un aer de aparte față de alți munți. V-am zis, muntele meu favorit și de suflet este Ceahlău și după aia Retezatul. De fapt, acolo se bat un pic cap în cap, că Retezatul ar fi pe primul loc, după aia Ceahlău. Da, mă scuzați, eu nu sunt cu Făgărașii, adică și cu Făgărașii, pe locul 3. Piatra Craiului pe 4. Piatra Craiului e mai așa pentru mine, adică nu că nu am că avem condiții fizică foarte bună și așa, dar încă cred că nu e neexplorată și de asta încă nu mă fascinează atât de tare. Dar pentru mine pe primul loc e Retezatul, care e un pic la egalitate cu Ceahlău. Sunt munții mei de suflet și din punct de vedere energetic eu mă simt foarte, foarte bine acolo. Și al treilea top 3 este Pietrosul Rotnei, că am fost data trecută pe el, mi-a plăcut extraordinar de mult și ies vlogul când am fost în toamnă. Dar ideea este că atunci am prins ceață și, din păcate, nu s-a văzut nimic. Dar acum, cu siguranță, vom vedea ceva extraordinar. Aici este mănăstirea Borșa, v-am zis, încă o dată mă repet, că de aici se pleacă traseul către Pietrosul Rotnei. Nu să știți că nu este un traseu greu, vara. Deci acum de evitat foarte mult porțiunea acolo cu căldarea unde e lacul Iezer, pentru că acolo se formează cel mai mult avalanșele. Mai ales că acum e 3 din 5 graduri, nu e 4. Noi când am fost pe scara din Făgăraș era 4 din 5. Iubire, să știi că ai microfonul activat, poți să vorbești dacă vrei să zici ceva. Eu sunt aici, le explicam oamenilor că zic că muntele meu de suflet este Retezatul și Ceahlău. Da. Am zis că cam la egalitate acolo. Nu voiam să zic ceva anume, doar că mi-aduc aminte că exact
în august când am fost, se auzeau la fel de frumos păsările, bineînțeles și căței ăștia, că vă dați seama că sunt aceiași, doar că nu mai e atât de verde. Avem noroc cu copacii cu prazii că încă mai dă culoarea asta așa verzuie. Eu nu vreau să zic cum te vezi tu în imagine, cu muntele acolo. Într-adevăr că... Zici că e în Elveția. Pe asta vreau să zic, e o imagine foarte, foarte frumoasă și autentică. Exact, cu căsuțele astea, mai ales țintarea asta, știi? Uite, aici, în dreapta noastră, e o căsuță foarte... Uite, cred că mai încolo o să vedem. Aici, uite și pe ursul de la Admagea. Da, aici face gălăgie, e teritoriul lui și l-am adus și pe Bobiță, că i-am pus nume la cățel. Bobiță. Ei, ții mă băieți. Ce te-a supărat așa? Da, știu că scap de lanț, o să ne rog. Aici e Aici e căsuța aia frumoasă, da. Te scuzați că vorbim atât de mult din prima, dar este extraordinar și am vrut ca să facem un alt fel de vlog față de cum l-am făcut și... Are motivele astea foarte drăguțe și culorile astea verde cu marou ăsta roșiatic, așa. Este extraordinar. Și acolo are fântâna albastră. Exact, da. Da, dar cum se vede Pietrosul în continuare este extraordinar. Da, haide până intrăm în traseu, că se merge pe cruce albastru, parcă, sau bandă albastră, nu știu, da. Revenim după aia. Să mai lăsăm un pic și niște peisaje așa cu muntele. Uite ce frumoasă este arcada aceasta. Bine că aici sunt niște pensiuni. Băi, dar ce vibe îți dă, deci cu căsuțele astea vechi și cu muntele acolo și cu căsuța aia roz și cu muntele acolo în spate, screază o poveste pitorească și autentic românească, pentru că, dragilor, până la urmă, asta e România. Asta e România noastră frumoasă, nu? Așa cum o spun de fiecare dată și eu sunt mândru că sunt român și mereu am zis-o și cred că am și demonstrat-o, nu numai am zis acest lucru și voi promova România asta mereu până la sfârșitul zilelor mele. Dar uitați un pic așa, ambianța asta, să zic așa, de pitoresc cu muntele care îți dă un aer așa de aventură, de agresivitate, dar o agresivitate care e benefică, să spun așa. E extraordinar. Deci căsuța asta e wow. Cum se vede. Vine și iubita mea. În spate acolo voiam să vă zic că sunt munții Maramureșului. Da, și mai văd niște munți acolo. Dar sincer să vă zic, spre rușinea mea, nu prea știu exact cum se numesc, dar o să-i aflăm, că o să cutrenăm și pe ea în viața asta, pentru că o să avem timp destul. Da, este gheață pe jos, nu știu dacă în pădure, adică vedem în funcție cum o să fie în pădure și așa ne punem colțarii, pardon. Haideți să vedem acum pe ce marcaj urcăm, ca să știți și voi care vreți să faceți traseul ăsta de iarnă, dar vă spun de pe acum să fiți foarte bine pregătiți din punct de vedere al echipamentului, pentru că nu vrem să ne jucăm, da, cu viața noastră și nu recomand celor care nu au o condiție fizică bună. Mai bine cei care nu aveți condiție fizică bună să vă antrenați până să faceți. Noi am început cu trasee de 400 de metri altitudine, cu munții Măcinului, cu Piatra Craivii, cu munții Apuseni. Deci nu trebuie ca să vă luați să mergeți pe trasee foarte grele. Acum noi suntem un pic mai ciudăței, că noi de anul trecut am început să facem vârfuri peste 2000 de metri și tot de anul trecut, în decembrie, am început să facem trasee de iarnă. Suntem un pic mai aventuroși noi așa. Da. Lăsăm vorbăria și vă spun că de aici se pleacă. Vezi că este o intersecție de drumuri. Nu trebuie ca să
să mergeți înainte. Aici văd că se zice Cascada Taylor, dacă vreți să vizitați Cascada Taylor pe triunghi albastru, dar noi continuăm aici pe bandă albastră până în vârful, nu, până la stația meteo. Pentru că de la stația meteo o să luăm traseul nemarcat, cum am spus și mai repet o dată, câte vârful Piatra Albă și vârful Grohotu. Cam așa este peisajul. Hai, mai lăsăm un pic vorbăria și hai să priviți imaginile cu iubita mea frumoasă. Vin cu un update. Cam aici e zăpadă, e ok. La mai jos era gheață acolo. Sperăm să reușim să ajungem fără colțar totuși până la stația meteo, că dacă ne punem și colțarii, vă dați seama că ne mai îngreunează un pic fizicul, dar bine, nu e problema asta. Dar aici văd că e zăpada mai ok. Doamnele vin și ele din spate. Noi mergem înainte. Sperăm să, cum am mai zis, să nu fie gheață. Acum, momentan, încă nu se mai văd peisajele, că sunt în pădure. De asta am zis că, adică, uite, pe tot acolo. Am zis că să nu vorbesc atât de mult, pentru că, da, să vedem mai mult peisaje, nu? Aici în pădure să fie așa trecător. De fapt, uite că acum iese. E bine, uite că iese Pietros acum. Vorbeam de peisaje. Uite la acolo. Frumos, impunător. Bă, dar e o zi superbă. Cum am prins și în locul trecut pe scara. Bun. Ia uite-l. Ia uite-l. Cum se uită la noi și ne zice, haide, eu aici sunt. Haide. Mamă, iubire, tu îți vine să crezi că noi să fim acolo. Da. Știi, de fiecare dată când ne uităm așa la vârfuri, ne uităm și zic, bă, noi acolo am fost. Știi? Când coborâm. Acum mi se pare tot la fel mult, dacă coborâm mi se pare mai mult. Și zic, vai, Doamne, tot mai unde am fost. Bun, hai copiii mei frumoși, internauți, tot înainte! Și am ajuns la cabanele lui Bio Pietrosol. Bine, la Pietrosol, Rodnic, vă dați seama. Asta și data trecută, pentru cei care știți, în locul Pietrosol, Rodnic, când l-am făcut pe ceață, dar astăzi e pe frumusețe rară. E fantastic. Ia să vedem aici ce spune. Până la vârful Pietrosul, 3 ore pe naiba. 3 ore, bă, nu mai minți oamenii. Poate vara, până la cu Iezer 2 ore, dar noi avem, cred că cam vreo oră până la stația meteo. Da, Parcul Național Munții Rodnei. Acolo este Gingașul, aici este Gingașa, Fătucă și e superb. Aici ne-am odihnit noi data trecută, mai țin minte, iubire? Când am coborât, da. Așa că acum mergem în continuare. Soarele s-a descoperit din pădure. Băi, rar să știți că prindeți așa peisaj, așa cer aici în Maramureș. De obicei, pe munte știți că el atrage nori, dar acum este foarte stabil aerul și presiunea atmosferică e mare, cred că e 1030 de hectopascali
dacă nu și mai mult un pic. Și cu cât e presiunea mai mare, cu atât vremea este mult mai bună. Da, hectopascal, Pascal, da. QNH-ul, așa spunem noi că e QFE-ul, presiune la nivelul mării, QNH-ul la nivelul pistei, parcă e invers. QNH-ul noi dăm la piloți, știi? Și QNH-ul ăsta se măsoară în hectopascal. Știi bine, și în inci, și în milimetri, ceva de genul. Parcă Andreea știe mai bine dacă să vadă vlogul. Și ideea e că cu cât presiunea e mai mare, cu atât vremea e mai bună, știi? Cu cât presiunea scade, atunci vine front, știi? Că am avut presiune și la 998, 997 și e brusc, adică cu tot acest vijelii pe nebunii, știi? Acum cu cât e mai presiunea mai mare, cu atât e vremea mai bună, știi? Dar uite ce vreme. Bine că a fost și vreme când era 1020 ceva și a plouat, știi? Dar acum e destul de mare. Am avut, cred că, cea mai mare presiune pe care am, de când sunt eu la meteo, și am înregistrat 1038 spre 1040. Imensă. Adică rar vezi cifrele astea, știi? În general, vara, cum e acum, dar nu-i vară, cam acolo se situează. 1030, 1028, știi? Da. Dar uitați ce fain e. Mai corectați-mă dacă greșesc. Dar eu zic că e destul de bine. Nu, Andrei, pată. Te iubim aici, uite, vezi, te-am luat cu noi pe munte. Bun, noi acum intrăm din nou în pădure și o să văd să-mi iar câteva cadre, așa că, da, vă dați seama, plictisitor, nu prea ai peisaje, nu ai nimic. Uitați ce frumos se văd de aici crestele Maramureșului, da, uite, o să urcăm un pic aici mai sus și revenim într-o secundă. Uite, cabană de vis, proprietate privată, dar doar un pic, sper să nu mă certe nimeni. Doar un pic vreau să vă arăt. Uitați ce frumos se vede. În partea iar acolo creste și aici. Nu știu ce vârf e acolo. Spuneți-mi voi în comentarii. Dar ăștia-s munții Maramureșului. Deja se vede Borșa foarte fain din față. Da, hai să continuăm. Lăsăm în urmă schitul Pietroasa și ne afundăm într-o lume unde timpul pare că a stat în loc. Trecem pe lângă case pitorești, autentice, unde mirosul de lemn ars și liniștea dimineții îți amintesc de rădăcini. Poteca ne poartă pașii prin pădure, într-un urcuș constant spre inima rezervației. Aerul devine mai tăios, iar brazii ne escortează spre golul alpin. Este acea etapă a drumului în care te deconectezi de zgomotul lumii și începi să asculți doar muntele și pașii lui Iris, care deschide calea cu o determinare uluitoare. Da, dragilor, și am ajuns la ultima bucată de urcare către stația meteo. Uitați ce peisaj mirific și de basm mi se arată, amețitor. Mi se arată în față Petrosul, toată creasta Petros aici, în splendoarea ei, ei. Și acolo, cred că munții Maramureșului. Ce spuneți voi, dar uitați ce impunător e și acel vârf. Are peste 1800, cred că. Ne oprim acum să bem și noi un ceai, o apă, că am avut de urcat ceva. Avem o oră 41 de la mașină. Super ok suntem. Da, ne-am mișcat bine. Ne mișcă foarte bine, da. Așa că noi ne punem să bem apă. Nu, iubirea mea frumoasă. Și activează Ionela cu microfonul. Deci, acest cățel, care de fapt e o fetiță, uitați și voi, are atâta energie și i-a urcat cu noi. Chiar sunt curioasă dacă urcă până pe vârf. Chiar și eu sunt curios. Și, într-adevăr, mă uitam așa, aici, că dacă sunt capre, că sigur trebuie să fie pe stâncile astea, Da. capre, sigur sunt. Da. Nu se văd. Da. Asta. Hai să ne punem să bem apă și Da. continuăm după aia. A fost așa o pauză. Da, a fost o pauză de peisaj și Exact. de gânduri. Da, hai să bem apă și să luăm și niște electroliți și să continuăm.
Și am început oficial ultima urcare către stația meteo și peisajele încep să se deschidă. Ia uitați, de acolo venim noi, de la Mănăstirea Borșa. Se văd munții Maramureșului, am urcat ceva. Deci avem astăzi 1300 diferențe de nivel față de scara unde am avut 1600. Mergi cu 300 mai puțin, deci e bine. Nu mai e efortul atât de mare. Da, uite, cineva aici s-a dat pe fund. Oho, dar s-a dat generos. Da, și ce să vă spunem, că acolo de la stație o să ne punem colțarii, casca, ne echipăm frumos, cum trebuie să ne echipăm pentru un traseu de genul ăsta, pentru că după aceea începem urcarea pe hornul acela, horn sau cum se numi el. Aia să fie cea mai grea, să zic așa, porțiune din traseu. După aia avem traseul de creastă până pe vârful Petrosul Ronei. Acolo nu o să mai fie ceva expus, doar trebuie să fim atenți la cornișe și să mergem pe unde să urme, că după cum văd eu, uitați și voi ce bine bătătorii traseul ăsta, deci cu siguranță avem până pe vârful Petrosul cărare faină. Cred că mai bună cărarea decât am avut pe scară. Bun, hai, mai vă las să vă uitați la câte ceva pe aici și revenim de la stația meteo. Chiar voiam să menționez că vara, aici era dita mai ipoteca. Ia uitați, nu mai e ipotecă. Cred că e la un metru și ceva sub. S-a creat ipoteca asta așa. Băi, deci, săracii aia care au fost primii, cinste lor, care au făcut, da bine, cred că de la meteo, mă gândesc că au făcut ipoteca. Cam așa se urcă. Ha? Da, mă, da, uite și tu cum e. În fața acolo. Pe o potecuță. Dar peisajul în spatele meu e impresionant. Și frumos cu toată Borșa. Am revenit. Hop! Sapă două. Era Salonic. În fața stația meteo și acum ieșim în inima golului alpin. Să vedem acum cum va fi și pe unde vom merge. Pe nemarcat, dar cred că pe acolo așa se urcă. Hornul ăla o să fie o urcare mai nevoioasă, după aia ieșim în creastă și facem toată creasta. Vedem, ne echipăm. La cabană acolo, uite, câinii. Mamă, știi când am fost ce erau căței mici? Cred că acum azi mai câini noi. Da, cred că nu ne mai recunosc căței. Uite ce frumos se vede în față. Fain. Să vedem, bine, am zis că poate vedem lacul de sus, dar e complet înghețat și cred că acoperit cu zăpadă, deci nu o să-l vedem. Revenim de cum ne punem colțarii. Revin cu un update, ce? Înainte nu. Înainte să începem să ne punem colțarii. Văd că și pe acolo, da, acum aici ne la sunt turme, dar noi nu urcăm pe acolo. Ne urcăm pe partea asta la altă. Mă uitam acum că uite, a plecat o față acolo.
traseul de iarnă, de vară, scuzați. Văd că sunt mai multe trasee, dar eu știu că pe aici se urcă, pe partea asta la altă. Pe acolo e, și pe acolo văd că e un traseu. Dar nu știu cum treci de porțiunea, de fapt uite că și pe acolo sunt trasee. Dar, na, mai sunt două fete în spate, le așteptăm să vedem. Ce? Da, mamă, dar chiar ce mare e gardul. Ce mic e gardul. Dar aici, uite că n-a mai fost nimeni aici. Era un om? Ah, da, e cineva. Da, haideți, dragilor, că revenim după aia. Da, deci oamenii acolo sunt. Deci pe acolo trebuie să ieșim și noi. Da, se vede că aici n-are cum să fie risc de avalanșă. Vezi? Că nu e deloc expus, adică nu avem treabă cu expunerea. Ne echipăm și mergem. Firea mea vine acum. Uite, acum da, stă altfel casca. Păi asta zic. Că am reglat-o față de data trecută de pe scara și uitați acum ce bine e șade. Da? Atunci stătea foarte în sus și am zis eu că era ceva ciudat. Uite acum, amândoi. Eu nu văd în Da, nici eu nu ecran, văd. dar cred că e ne mai stă bine. Da. Așa, și acum să vă arătăm. Pe acolo se face urcarea. Lăsați un pic că bate Sorinel Pușchiu în față și nu vede nimic. Aici stația meteo, bă, dar ce frumos se vede căței și cu muntele în spate. Dar tu observi că a mai venit soarele încoace? Da, vine soarele mai păi dacă vezi, el se mută și face umbră după aia. Dar după cum spuneam acolo, vezi că o față a plecat. Deci e pericol de avalanșă de partea aia. Traseul de iarnă se face pe nemarcat. Noi n-am făcut niciodată pe aici, dar mergem acum. Iubire, ce zici? Ți-e frică sau ceva? Nu, eu că mă uit așa nu mi-e frică, adică Adică te simți mai în siguranță, nu? da, nu am nicio chestie. Nu cred că o să fie. Plus că uitați fetele astea ce curate sunt. Adică părțile astea sunt foarte ok și se vede că nu are cum să plece zăpada pe partea asta altă. Că când pe partea aia e foarte încărcată fața aia și scurgerea acolo nu e de joacă, da? Deci nu faceți pe traseul ăsta acum. Poate la începutul ieri, dacă e zăpadă puțină sau așa, puteți să faceți liniștiți, dar cum e acum, nu văd rostul ca să vă riscați. Am mai auzit pe unii că vor să facă pe tosurone, dar pe partea asta. Nu, pe partea asta, fix unii soarele acolo. Pe acolo se urcă. Haideți să vedem. Revin de unde începe traseul. Și voiam să zic că exact încălzarea asta e lacul, dar efectiv mă uit și până la lac, până acum era destul de mult de mers, dar acum, având în vedere că nu mai sunt șnepenii care sunt, uitați și voi, acoperiți de zăpadă și aici știu că era un râu care curgea de aici, din lacul Iezer și acum uitați și voi, parcă e un platou și atâta. Da, de fapt o găleată așa. Activez microfonul, sper că mă aud bine, nu bate vântul. Cred că se poate urca și pe acolo, pe hornul acela. Văd că lumea urcă și pe aici. Deci cred că pe ambele variante merge. O să alegem pe asta cu mai puțină zăpadă, ca să nu notăm pe acolo. Și asta e, așa se vede masivul. E superb. Și vremea și tot. E ora 10:41. Sperăm noi maxim 2 să fim pe vârf. Sau mai repede. Dacă la 11:30 suntem acolo, eu sunt foarte mulțumit. Într-o oră jumătate trebuie să fim și pe vârf. Bun, haideți. O să vorbesc mai puțin și o să vă las imagini că vreau să-mi dozez și energia, bine?
Iubirea mea e în față, se descurcă și sunt foarte mândru de ea, că evoluează mereu. Ia uite, acum e în față, o las că trebuie să o și filmez. Bravo, iubire, cum ești? E foarte bine, las că nu are nicio frică aici, că nu-i se pare că e expus. Vă vi se pare că e expus? Nici nouă. Uitați acolo, stația meteo se vede în spate. Ia uitați-l, vârful acolo. Vă mai arăt așa peisaj. Și am urcat ceva. E ceva. Da. Ce spunem? Mergem înainte. Ușor. Cu iubita mea și cățelul ăsta, mă. Cățelul ăsta până vârf vine cu noi. Păi să zic că el n-are teamă. N-are teamă. Deci iubirea că cățelul n-are teamă, nici tu n-ar trebui să ai teamă. Da, aici mă uitam, că zic și plăcile astea oricând pot să plece, dar nu sunt prea bătute de soare și nu aș vedea. Dar uite, iar cineva s-a dat pe fund sau până acolo. Bă, oamenii ăștia îs tari, mă. Cățelul ăsta. Da, și cățelul ăsta e tare. Bă, că oamenii de jos de acolo urcă fără piolet, doar la bețe. Bine, eu nu mă risc, am zis că cei peste 1800 e piolet. Și cască și tot ce trebuie. Bravo, iubirea mea, ești tare. De la stația meteo, muntele schimbă fața. Părăsim poteca bătută și alegem abruptul din stânga, pe un traseu nemarcat care își cere respect și fiecare picătură de energie. Aici, muntele te solicită. Fiecare pas în zăpadă este o negociere cu gravitația. Este o luptă mută cu propriile limite, unde plămânii ard și privirea caută stabilitate. Dar în acest efort brut există o frumusețe sălbatică. Iris nu ezită nicio secundă, transformând panta imposibilă într-un loc de joacă, reamintindu-ne că limitele sunt, de cele mai multe ori, doar în mintea noastră. Mai avem ultima porțiune. Să vedem acum. Am să iubirea mea, zic urc, doar dacă e frumos, dacă nu e frumos nu urc. Hai să vedem cum se vede. Ce fain e. Da. Ia uitați. Ce iubire. Iar am făcut-o. Da. Ce frumos se vede de jur împrejur. Mai avem, da, nu ne hazardăm. Așa se merge pe creasă și după aia pe vârf. Da, cam asta a fost. Până aici începem acum mersul pe creastă. Și gata, acum plecăm pe creastă. Ia uite cum aleargă cățeaua în față. Acum ar trebui acum să facem rapid. Ar trebui, nu? E bine? Ca să ajungem aici să putem să coborâm pe lumină. Că, na, Ionela, dacă e mai băbuț așa un pic la coborâre, trebuie să avem grijă. Da, cam asta. Uitați ce frumos se vede de jur împrejur, cum se văd munții. Doamne, ce aventură, pe cinste. Aura cu Dani. Aura cu Dani, da, două fete extraordinare. Bagă. Noi suntem copii încă. Copii ai muntelui. Da, băi, dar ce fain se vede, nu? Și ce vreme, mă, să n-ai tu un nor. De fapt, uite, niște ciruși acolo. Da, cum se vede peste tot. E real. Serios. E superb. În mod normal pe aici. Feel the warmth of the summer. I get lost.
mergem prin deșertul alb. Na, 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 na. Uitați că se vede de jur împrejur. Frumos. Acolo Pietrosul. Acolo trebuie să ajungem. De jur împrejur numai munți. Munții Maramureșului, Toroioaga. Am aflat acum cum se numește vârful. Zici că e de ăsta chinez, știi? Toroioaga, de aia din filmele alea coreene sau a lor. Da, acum începe urcarea pe vârfulețul ăsta, care s-ar fi vârful Piatra Albă. Și pe Piatra Albă trebuie să dăm de vârful Grohotu și după vârful Grohotu intrăm în linie dreaptă pe Pietrosul Rodnei. Ceasul este 12, e perfect. La 14, dacă sunt pe Pietrosul, e superb. Avem timp de dități, nu iubire? Iubirea mea e obosită, supărată pe mine. Nu e supărată, obosită doar. Da, am tras acolo ceva, nu? E și s-a acumulat oboseală. Da, s-a acumulat oboseală că noi n-am luat pauză. Am să luăm pauză și tot n-am luat pauză. Dar în viitor chiar luăm pauză. Că duminică sunt la muncă, deci hai. Mai revenim, dragilor, vă mai lăsăm peisajele. Cred că unde suntem noi aici, sau acolo, este vârful Piatra Albă, impunătorul Pietrosul. Bă, nu are borșa aia, uitați ce frumos se vede, toată splendoarea ei. Și mănăstirea de acolo, noi am plecat. Aici nu se vede Gărgălău, am zis că o să facem și pe ăla cândva, că e un vârf ușor. Și cred că ăsta este vârful primul, Piatra Albă. Și după aia vine Grohotul sau, nu știu, voi să-mi spuneți care cunoașteți așa bine zona și geografia zonei de aici. Și urcăm și în partea altă și vedem ce deschidere vom avea. Da, cred că ăsta este ori Grohotul, ori vârful Piatra. Nu, cred că ăla e vârful Piatra Albă și aici este vârful Grohotu. Nu știu, ia uitați ce masiv acolo în față. Ce impunător e, nu? Da, pare mai mare. Pare mai mare, da, decât Pietrosul, dar nu e. Doar pare, știi? Da, superb. Se vede, superb, iubire. Deci, ăla de acolo este Buhăiescu Mare și are 2263 de metri. Iar aici, cum am zis foarte bine, este Grohotul, 2200 și un pic are și el. Și mai jos acolo este vârful Piatra Mare, dar sunt nemarcate. Da, Pietrosul Rodnei, mai avem ceva, vreo oră jumătate, cred că. Și ajungem acolo, Ionela mâncând mango. Se uite că ți-a lui, că se uită la ea. Dar nu știu dacă el are voie. N-are, nu-i da. Vreți mango? Da. Blindate! Da, și toată creasta Pietrosului Rodnei aici. E o superbitate și uitați ce zi frumoasă am prins.
că sunt zone dintre astea care zăpada se topește pentru că soarele bate direct aici și trebuie să mai faci și alpinism cu colțarii, dar oricum colțarii ăștia sunt și pentru stâncă, așa că nu ne facem probleme. Dar cam așa se urcă prin șnepeni, prin nebunii dintre astea. Tare, tare fain mai e. Da, e bine, merge așa. Pe stâncă, bravo. Ce să vă arăt acolo, câta cornișa este. Iubirea mea, Buhăiescu Mare, Pietrosul Rodnei, acolo în față. Și aici, hai să vă arăt aici. Opa! Ia uitați, jos Borșa. Aici este traseul de vară. Mai acolo un pic se urcă vara. Știți care ați fost cu mine. Da, fain, dar ia uitați acolo ce toată creasta așa, frate. Deci în împrejură Pietrosului Rodnei. Fabulos! Încă jumătate de oră mai avem și ajungem pe Pietrosul Rodnei. E superbă ziua, tot la fel, nu ține, nu e nici un ori. Fetele au mai fost, anul trecut au spus că au fost zăpada mult mai mare și au ajuns pe la 2. Deci noi ajungem pe la 1 și puțin, că e 12:43. Suntem foarte bine cu timpul, stăm extraordinar. Doar atât am zis că sper la coborâre acolo, partea aia a mea ionelă să fie ok și să pot să o duc rapid jos până la stația meteo. După aia, easy busy tot. Da. Bine, dragilor, haideți să vedem peisajele și mai revenim. Cățelul ăsta non-stop cu noi a fost. Dragul de el. De ea, de fapt. Și acum începe ultima, să spun, urcare până la vârf și ieșim în traseul principal, care ce anume dungă albastru care dă în traseul de vară. Noi acum vă dați seama, v-am zis, e risc de avalanșă și nu e recomandat să se meargă acolo. Avem porțiunea asta și intrăm după aia în linie dreaptă către vârful Pietrosul. Hai, vă las peisaje până ieșim în creastă. Uite, am ajuns fix unde se iese vara, pe traseul de vară. Țin minte foarte mult indicatorul ăsta, că vorbeam cu Tavi atunci, zic, restricția asta, și cornici și toate frumusețea e acolo în față. Da, și pe aici undeva se iese traseul de vară. De aici se iese. Ăla e vârful, da, da. Da, ia uitați cum se vede și în spate. Pune. Ireal. E ireal. Ah, ce tare e, de-abia aștept. Tot mai puțin până la vârf. Iubire, te iubesc din toată inima mea. Și eu. Ești cea mai tare. Hai, mână. Tu ești cel mai tare. Mână. Trebuie să filmezi pornița. Da, extraordinar. Până în vârf, dragilor, nu vă mai vorbesc. Îmi dozez energia și revenim după aia.
uitați cum ajungem noi a doua oară pe vârf. Deci prima oară am fost în august și a doua oară de iarna. Dar noi nu sunt la discuții, ori facem, ori nu facem, nu? Da, mamă, ce tare e. Băi, oameni, ce mă bucur. O să fac aici unui prieten de la sală cum se vede că m-a rugat și că, băi, Alex, când ajungi acolo, că noi am urcat pe ceață cu el. Și nu s-a văzut nimic și că, băi, când urcăm acolo, să ne faci, Tavi, să-mi faci un video ca să văd și eu cum se vede. Dar, Tavi, nu e așa. Îți dai seama că vara e frumos, dar nu e așa spectaculos ca cum iarna. Cu toate crestele astea înzăpezite. Da, dragilor, și am avut la vârf. Hai să mergem și lângă el acolo, ca să vedeți cum am făcut. Revin într-o secundă. Dar uitați, refugiul ăsta ce câtă zăpadă are. Pe înainte și puteți să mergi pe acolo. Da, păstrăm. Păstrăm, da. Hai. E bine, atinge-l. Yeah. L-am făcut! Bravo, iubirea mea! Mă bucur! Revenim cu cadre din dronă și mai vorbim după aia. Mi-a dat Alex Osmo. El vrea ca să ridice drona și s-a dus mai departe de dronă, de cățel, că se sperie, sigur. Și voiam să vă arăt așa peisajele cum sunt. Și aici Alex, pe casă s-a urcat, pe ăsta, cum îi zice, refugiul ăsta, care din păcate, așa cum am zis și data trecută când am fost, adică așa cred că am zis, este, vai de el, e plin de mizerie, din păcate. Ușa, după cum se vede, este blocată de zăpadă și atunci eu știu sigur că era aici o grămadă de mizerie. Și uitați și voi cât de frumos se vede, se văd toate crestele astea montane, toți masivii din fața noastră. Eu sincer nu știu ce e pe acolo, dar arată foarte bine. Mă bucur că am reușit să urcăm. Am avut așa, adică mie urcare nu s-a părut chiar atât de grea, e obositoare, vă dați seama că era urcare, dar vreau să văd la coborâre pentru că eu am crezut că se urcă pe un horn, dar ne-am mai întâlnit cu alți oameni care erau deja ajuns și aici pe vârf și am zis că e cam riscant acolo pe horn, pentru că e risc de avalanșă, la fel cum este și pe traseul de vară, așa că cel mai bine tot pe unde am urcat, tot pe acolo să ne întoarcem. Hai să mă și filmez cu fața, dacă tot vă vorbesc. Oricum, mă gândesc că poate Alex o să pună niște imagini aici când eu o să vă zic, pentru că e extraordinar de frumos. Și mă uitam așa că masivul ăla, pe masivul ăla nu cred că a urcat cineva până acum, nu par urme și din câte am înțeles pe aici se mai vin și cu snowmobilurile, pentru că imediat vă arăt. Pe aici, dacă vedeți, sunt de-astea, cum le zice, urme de... Eu am crezut prima dată că sunt de schiuri, dar ne-au zis și oamenii cu care ne-am întâlnit că sunt snowmobiluri, pentru că sunt unii care au relații, au bani și ajung aici cu snowmobilul. Din păcate, din câte știu, este un parc național și ar trebui să fie protejat, dar așa e. Știți cum e, când sunt relații, n-ai ce să faci. Mă uitam acum că, deci văd un singur norișor pe cer, dar din păcate nu o să-l surprindă Osmo, e undeva foarte, foarte departe. Dar e unul singur și în rest nimic. Vizibilitate maximă, e un pic de ceață, așa, un pic așa în zare, dar după cum puteți vedea, se vede așa un pic de tot, dar e super. Cred că am vorbit destul de mult. Să mai bem niște apă sau niște ceai și mai facem câteva poze. Uitați și voi cățelul ăsta. Deci ea a venit după noi și nu vă zic că a urcat, a coborât. E foarte, foarte șmecheră asta mică. Pietrosul Rodnei. Cel mai înalt punct al Carpaților Orientali, un gigant de piatră care veghează Maramureșul de la 2303 metri. Legendele locului spun că muntele și-a primit numele de la asemenea stâncilor sale.
dar și de la jertfele de demult ale păstorilor care înfruntau vitregiile vremii. Aici, deasupra lumii, înțelegi de ce dacii priveau munții ca pe niște temple. De aici, de pe vârf, ochii cuprind nu doar masivul, ci o întreagă istorie sculptată în gheață și granit. Este locul unde cerul atinge pământul, iar oboseala urcușului se transformă într-o liniște absolută. Suntem pe acoperișul Maramureșului. Coborârea ne găsește mai bogați. A fost o zi perfectă, fără vânt, sub un soare generos, dar cel mai important, cu Iris lângă noi până la ultimul pas. Ne-am simțit datori. Pe munte n-am avut la noi decât dulciuri, hrană de om care ei nu-i face bine, așa că promisiunea a fost clară. A doua zi ne-am întors la mănăstire, nu ca turiști, ci ca prieteni. Am căutat-o pe Iris și i-am dus hrana pe care o merită un adevărat cuceritor al vârfurilor. A fost modul nostru simplu de a-i spune mulțumesc. Pentru că uneori, muntele nu-ți oferă doar peisaje, ci îți scoate în cale lecții de devotament în 4 lăbuțe. Rămâneți aproape de natură, căci ea știe întotdeauna să vă răsplătească. S-a urcat în mașină. Stai acasă. Mergi cu noi? Stai de acasă. Mergi cu noi? Dai gardă de asta, șmecheră, te depistează. Te dau joc. Până. Cred că și-a găsit loc acolo. Până. Gata. Ce ne facem acum? Ce facem? Tot drumul a venit cu noi. Și a intrat în mașină. În mașină, iubire. Deci oameni buni, uitați cățelul ăsta, bă, să vine să-l mănânc, mă. Să și să Dragule, dar tu ești de aici de la mănăstire, tu ai zgăbduță, tu n-ai voie să mergi cu noi, că ne bate după aia. Doamne. Uitați, aici suntem la mănăstirea Borșa și a urcat, efectiv a urcat în mașină. Bă, parcă mi-e și milă acum să o dau jos. Ei, dragoste, frumoasă, cine mă, oh, dragă de ea. N-am ce să fac, lăsăm aici, dar mi-e milă. Mă frumusețe, mă, tot drumul s-a ținut după noi, mă. Deci tot drumul a stat cu noi și tot drumul a coborât cu noi. Deci doar cu noi. Da, doar cu noi. A făcut mai multă diferență de nivel ca noi azi. Haideți să vedeți de ce ne-am întors la mănăstire aici din nou, pentru că vrem să îi aducem o recompensă, da, cu lui Iris. Da. Pentru Iris. Apropo, așa o cheamă, Iris. Da, și nu puteam, pentru că ieri am avut doar dulciuri la noi și ea săracă a venit cu noi peste tot și am zis ca să-i aducem și ei câteva conservuți acolo. Exact. Și haideți cu noi să vedem dacă o întâlnim pe Iris, dacă n-a plecat pe munte iarăși. Sperăm să nu. Sperăm să nu.
Uite, am dat de Iris, este aici la mănăstire. Ți fata! Și am vorbit cu doamna maică și am lăsat mâncărică la cățeluși. Uite și ăsta. Iris, băi, deci uite cum ne-a simțit, vezi? Da. Draga de ea, draga de ea. E pe mâini bune aici, ca să știți. Îngrijit aici de mănăstire. Și se uite cum se bucură. O, fetița frumoasă, fetița frumoasă. Da, am adus mâncărică și acum plecăm și noi acăsică. Da. Și, dragilor, cam acesta a fost. Acesta a fost vlogul, dragilor. Da, chiar mă gândeam dacă... Cu Pietrosul, uite-l aici, ia auziți-l. Și l-am făcut singurei, da? Da. Care fiecare dată, iubire. Vezi că ne descurcăm și noi singuri să facem trasee. Am ajuns cu bine, dar ia spuneți voi ce este acolo în spate. Ia, iubire, ia, vină mai încoace așa, să încheiem de aici așa. Cu peisajul ăsta. Toți masive ăștia care sunt în spatele nostru. Da. Nu știu exact cum, Nu știu, le ziceam că nu știu cum se numesc, dar... Da, extraordinar. Deci e o minunăție aici în spate acolo. Acum mai vin oameni și plecăm și noi, bem un ceai, nu și așa și mergem. Nu mai facem repede o poză la vârf. Și asta e, dragilor, sperăm că v-a plăcut vlogul. A fost unul super ok, dar o să vă lăsăm cadre și la coborâre, cu doar de pe telefon o să mai filmez, că las Osmo și o să ce mai filmăm așa, o să vă lăsăm să vedeți și coborârea așa un pic. Că e lumina mult mai bună acum și o să iasă niște poze și cadre extraordinare. Și încheiem rapid, nu? Da. Sper că v-a plăcut vlogul nostru și urmăriți-ne în continuare pentru că vom aduce din ce în ce mai frumoase episoade. Și sperăm că vă plac. Da, și sperăm că vă plac. Lăsați-ne în secțiunea de comentarii. Bă, da, ne place de fața voastră și faceți bine ceea ce faceți și continuați să faceți, nu? Exact. Da. Iar până una alta, nu uitați să ne dați un share la și subscribe la canalul nostru YouTube, să aprindeți clopoțelul, pentru că de fiecare dată noi venim cu videoclipuri nete, cu și despre viața noastră cele mai spectaculoase peisaje din România. Nu uitați să ne dați un follow pe Instagram, Alex Sănică și Ionela Cociaș, iar până atunci nu uitați să mâncați sănătos, să gândiți sănătos, să faceți sport. Până la urmă, asta este tot ce contează. Bun.